Teatrul Național Radiofonic. Fonoteca de Aur. De ce să minți? Mă bucur ori de câte ori bârfelile mele dau roade. Nu cunosc plăcere mai mare decât aceea de a bârfi pe alții. Niște fabricați de bârfe. Mă mir că nu le e rușine oamenilor să se ocupe cu astfel de lucruri. Sigur, copila mea, dar ce poți face? Lumea vorbește. Uite, chiar ieri mi s-a spus că domnișoara Ghedabaut a fugit cu Sir Philip Grifler. Ați auzit marea noutate? Care? Domnișoara Naisel se mărită cu proprii ei la chef. Se spune că ar exista motive care nu îngăduie nicio amânare. Prea sunteți severi. Adevărul e că nu se sulemenește prost, dar după ce ai sprăvit cu fața, gâtul rămâne atât de golaș încât pare o statuie reparată. Cunoscătorul își dă numai decât seama că, deși capul e modern, bustul e antic. Bucle scoțiene, Un nas irlandez, buze austriace, Un ten spaniol și dința la șinoază. școala bârfelilor. de Sheridan. O seară geroasă în iarna anului 1775. Încetul cu încetul, întunericul învăluie siluetele masive ale clădirilor înșirate de-a lungul Tamisei. Casa lui Sir Peter Teazle, distins burghez londonez, e cufundată în ciuda obiceiului în întuneric. Să nu fie oare nimeni acasă? Iată că prin fereastra masivă de stejar ce dă spre hol pătrunde până în stradă o lumină palidă. Deci trebuie să fie cineva. Să ne apropiem încetișor. Într-adevăr, Sir Peter e acasă. Pare supărat. Se plimbă vorbindu-și singur. Așa se întâmplă când un holtei bătrân își ia o soție tânără. Sunt 6 luni din ziua când Lady Teazle m-a făcut bărbatul cel mai fericit din lume. Și de atunci încoace sunt cel mai nenorocit dintre nenorocit. În drum spre biserică ne-am ciondărit și că înainte de a să-i sprăvi slujba, ne-am certat în legi. Deci, când te gândești că eram sigur că am făcut o alegere chibzuită oprindu-mă la o fată crescută la țară. O fată pentru care tot luxul însemna o rochie de mătas. Acum însă, cine mai întrece când e vorba de scriviselile și extravaganțele modii? Dar partea cea mai proastă este că o iubesc. Altfel n-aș răbda să întoace averea și să mi se pună mereu de acord bezișul. Da, iată că vine. Bună dimineața, Sir Peter! Dar ce? Par supărat. Doamnă, țiu să-ți atrag atențiunea că cheltuielile dumitale pe tot felul de fleacuri mă scot din fire. Numai cu banii pe care îi dai pe flori. Ca să-ți împodobești iarna budoarul, s-ar putea organiza o adevărată sărbare câmpenească de Crăciun. Sunt eu vinovată, Sir Peter. Dacă florile sunt așa de scumpe iarna. Doamnă, dar parcă ai fi crescut numai printre flori. Uiți însă în ce stare te găseai când te-am luat în căsătorie. Nu, n-am uitat. Altfel, nici nu m-aș fi măritat cu dumneata. Da, doamnă, da. Pe atunci aveai mai puține fumuri. Nu uita, Lady Teazle, tot ce am făcut pentru dumneata. Ce ai făcut? Te-am transformat într-o femeie de societate, cu avere, cu renume. Pe scurt, te-am făcut soția mea. Ca să mă îndatorez definitiv, nu ți-a mai rămas decât să mă faci? Văduvă, nu-i așa? Îți mulțumesc, doamnă, dar nu te legăra cu speranțe de șarte. Cu toate că purtarea dumitale îmi poate turbura liniștea, ea nu o să înfrângă inima, te asigur. Atunci de ce cauți să-mi devine suferit și bombă? Nori de câte ori vreau să-mi cumpăr și eu câte un lucrușor mai elegant. N-ai fi putut să-ți cumperi înainte, doamnă, lucrușoarele astea elegante, cum le numești dumneata. Ce, nu-ți place să ai o soție pe care toată lumea să o admire ca pe femeie de gust? Poftim, acum îi dă zor cu gustul. La dracu, doamnă, dar n-aveai niciun pic de gust când te-ai măritat cu mine. Asta e foarte adevărat, Sir Peter. N-aveam.
dumneata. Ah, Și acum, Sir Peter, aș vrea să te văd bine dispus. Lady Teazle, dar asta depinde numai de dumneata. Mi-ar părea așa de bine, Sir Peter. Uite, în clipa asta aș vrea să fii chiar foarte bine dispus. Uite, fii bine dispus și în 200 de lire. Vrei? 200 de lire? 200? Ei, dacă îmi vorbești așa, nu-ți pot refuza nimic. Bunătatea te prinde de minune, Sir Peter. Arăți acum ca înainte de căsătorie. Ți-aduce aminte când te plimbai cu mine pe sub bulb și mă întrebai dacă aș putea iubi un bătrânel care nu mi-ar refuza nimic? Ei, da, și dumneata era așa de bună și de atentă. Desigur, totdeauna îți luam apărarea când cunoscuții mei încercau să-și bată joc de dumneata. Iar când verișoara mea Sofie te numea holtui bătrân și arțăgos și râdea de mine pentru că voiam să mă mărit cu un bărbat care ar putea să-mi fie tată, îi spuneam că nu-mi par chiar așa de urât. Mulțumesc. Căutam să-i conving pe toți că vei fi un soț foarte bun. Uite, de acum înainte vom fi cea mai fericită pereche. Și nu ne vom mai certa niciodată. Niciodată. Cu toate că, draga mea, Lady Teazle, caută și te stăpânește, deoarece micile noastre certuri, dacă ți-aduce aminte, scumpa mea, dumneata ești totdeauna aceea care începe. Cer iertare, dragă Sir Peter, dumneata mă provoci. Ai grijă, îngerașule, ai grijă și nu mă contrazici. Nu vezi, iubitul meu, că și de data asta tot dumneata începi? Uite cum îi dă înainte. Bine, nu pricep, draga mea, că faci exact ceea ce mă scoate din sărite. Deloc, cine e vinovată că dumneata ești arțăgos? Stai bună, dar cine a început? Cine? Dumneata ai o fire insuportabilă. Nu, doamnă, dumneata ai o fire insuportabilă. Ești exact ceea ce verișoara mea Safi mi-a spus că ești. Verișoara dumitale Safi e o nerușinată. Dacă mi insulți rudele, înseamnă că ești un urs. Da, doamna, cu este limpede. Am fost nebun când te-am ales tocmai pe dumneata, o cochetă îndrăzneață dintr-un amărât fund de provincie. Și eu, fiindcă am luat un hodorog cu care nimeni nu voia să se mărite. Am terminat cu dumneata, ești o ființă nesimțitoare și nerecunoscătoare. Da, toate au un sfârșit. Te cred în stare de orice mărșăvie. Află, doamnă, că încep să cred în ceea ce se spune pe socoteala dumitare și a lui Charles. Ce? Da, doamnă, da, dumneata și Charles nu fără motiv sunteți... Bagă de seamă, Sir Peter, ai face mai bine să nu insinuezi. Eu nu înțeleg să fiu bănuită fără motiv, așa să știi. Foarte bine, doamnă, foarte bine, dau divorț. Voi face din mine o pildă pentru toți coltei. De acord, de acord. Uf. Dragul meu, Sir Peter, de vreme ce suntem încă o dată de aceeași părere, putem fi cea mai fericită pereche din lume. Și acum, fiindcă am isprăvit cu ciondăneala pe ziua de azi, sper că mă pot duce la Lady Snirwell. La Lady Snirwell? Da. Dar acolo nu întâlnești decât niște secături. Vai, cum vorbești, Sir Peter? Toți oamenii de acolo sunt cu situații și se bucură de reputație foarte solidă. O adunătură. Mulți dintre ticăloșii care înfundă pușcăriile n-au făcut atâta rău cât acești gură spartă și acești fabricanți de bârfești. Te rog, isprăvește, Sir Peter. Ai promis că vii să mă iei de la Lady Snirwell. Te aștept, scumpule. Bine. Da? Bine, dragă doamnă, am să vin. Vreau să discut mai întâi ceva cu Maria. Te las atunci, Sir Peter. Uite că vine și Maria, pupila dumitale. La revedere. Ce faci, Maria? Spune, copila mea, l-ai văzut pe domnul Joseph Surface? Nu, domnule. Maria, nu te gândești deloc să răsplătești pe tânărul acesta amabil pentru sentimentele ce ți le poartă? Stăruințele dumneavoastră mă umplu de amărăciune. Vă declar totuși că nu cunosc niciun bărbat care să-mi fi făcut curte și pe care să nu-l prefer domnului Surface. Asta e o minciună sfruntată. Îl prefer numai pe Charles. A devenit limpede că viciile și nebunile lui Charles ți-au câștigat inima. Sunteți prea crud, Sir Peter. Am auzit destule despre Charles. Da. M-am convins că nu merită să țiu la dânsul. Totuși, în timp ce rațiunea îl condamnă, inima își optește să-mi fie milă de el. Bine, compătimește-l cât vrei, dar dăruiește-ți mâna unuia mai destoinic. Lui Joseph, fratele său, niciodată. De atunci pleacă! Pleacă de aici, încăpățânată!
Dar să ai grijă, domnișoară. Dumneata încă nu știi ce înseamnă autoritatea unui tutore. Să nu mă silești să-ți oară. Nu veți avea ocazia. Bine că a plecat afuricita, dar nimeni nu mai vrea să mă asculte în casa asta. Totul conspiră împotriva mea. Tatăl Mariei, un om perfect sănătos, a murit parcă înadins din plăcerea de a mi-o lăsa pe cap. Am seară, cioi. Am promis nevestii să mă duc la Lady Snirwell. Trebuie să mă țiu de cuvânt. Ce fericit aș fi dacă m-ar iubi măcar atitica. În același timp, în somtosul său budoar, Lady Snirwell, o văduvă putere de bogată, care nu se ține toată ziua decât de intrici și bârfeli, își termină toaleta în prezența unui personaj bine cunoscut pentru lipsa lui de scrupule, un oarecare Mr. Snake. Acesta din urmă, unealta gras plătită a Lady Snirwell, își soarbe tacticos ciocolata în timp ce îi raportează ultimele lui operațiuni. Vreau să zic că, domnule Snake, Da. s-au publicat toate articolele. Toate, doamnă, toate. Și fiindcă mi-am schimbat scrisul atunci când le-am copiat, nimeni nu poate bănui cine este autorul. Ai avut grijă să vorbești pe socoteala doamnei Brittle și a capitanului Boston. Bineînțeles, Lady Snirwell, v-ar crește inima, nu alta. De ce să mint? Mă bucur ori de câte ori bârfelile mele dau roade. Cândva am suferit și eu din cauza bârfelilor altora. De atunci nu cunosc plăcere mai mare decât aceea de a bârfi pe alții. Dar nimic mai firesc, Lady Snirwell. Dar mi-ați dat în ultima vreme o însărcinare pe care n-am prea înțeles-o. Aceea în legătură cu vecinul meu, Sir Peter Tisle, și cu familia lui? Exact, Lady Snirwell, exact. E vorba de cei doi tineri, Joseph Surface și fratele său Charles. Da. De cel mai mare, toată lumea vorbește numai bine. Cel mic Charles e un desfrânat ordinar. Cel din-tâi este un mare admirator al dumneavoastră. Celălalt e îndrăgostit de Maria, pupila lui Sir Peter, care la rândul ei îl iubește fără să o ascundă. Și acum nu înțeleg de ce dumneavoastră nu răspundeți la sentimentele unui bărbat cu reputația și perspectivele domnului Joseph Surface și de ce căutați cu orice preț să stricați legătura dintre fratele său Charles și Maria. Află, domnule Snake, că între mine și domnul Joseph Surface nu există nici cea mai mică apropiere sentimentală. Marea lui pasiune este Maria, sau mai exact averea ei. În schimb, Charles, acest libertin, acest extravagant, acest om fără avere și fără reputație, este bărbatul pe care îl iubesc și de dragul căruia sunt în stare să fac orice sacrificiu. Acum înțeleg. Dar de ce sunteți atât de intimă cu domnul Joseph Surface? Fiindcă fiecare avem nevoie de celălalt. De altfel, de mulți mi-am dat seama că Joseph este un tip viclean, rău, egoist, deși în ochii tuturor trece drept un bărbat plin de înțelepciune și bunătate. Da, mai ales Sir Peter îl ridică în slăvi. Și vine cineva. Da. Dumneata erai, domnule Joseph. Milady? Mă bucur că ai venit. Dar mai vorbeam de dumneata. Așa? Îi spuneam domnului Snake că ești o ființă adorabilă. Omagiile mele frumoase, Lady Snirwell. Lasă acum complimentele. Mai bine spune-mi, când ai întâlnit-o ultima oară pe Maria și, ceea ce este mai important pentru mine, de când nu l-ai mai văzut pe Charles? N-am mai văzut pe niciunul din ei, însă vă pot asigura că nu se vor mai întâlni. Născocirile dumitale, Lady Snirwell, n-au lăsat-o indiferentă pe Maria. Așa? Dar ce face fratele dumitale? Necazurile lui se mulțesc mereu. E bietul Charles. Da. Dar mi s-a spus că și ieri l-au vizitat poartărei. Excesele și extravaganțele lui au întrecut orice limită. Bietul Charles. Da. Da, doamnă, cu toate păcatele lui nu poți să nu-l compătimești, nu? Bietul Charles. Ce n-aș da să-l pot ajuta? Joseph, scutește-ne la naiba. Ce vrei să par moral și între prieteni? Nu spun numai adevărul, Lady Snirwell. Totuși ar fi o faptă creștinească să scăpăm pe Maria de un astfel de descreerat.
Da. Lady Sneerwell, eu mă duc să copiez scrisoarea despre care v-am vorbit. Da. Domnule Surface, sluga dumneavoastră. La revedere. La revedere, domnule Snack. Lady Sneerwell, nu-i prudent ceea ce faci. Acorzi prea multă încredere acestui individ. De ce crezi că s-ar putea să ne dea de gol? Tot ce e posibil. Individul ăsta n-are nici măcar atâtea scrupule încât să rămână credincios propriilor lui ticăloșii. Vine Maria. Oh, Maria! Dar ce faci, scumpa mea? Ce s-a întâmplat? Nesuferitul acela de Sir Benjamin, care îmi tot face curte, a venit în vizită la noi împreună cu antipaticul său în creptri. Și eu am fugit încoace ca să scap de ei. Totul să fim drepți, Sir Benjamin e un om de duh și un poet. Pentru mine, doamnă deșteptăciunea, își pierde orice preț când e plină de răutate. Este foarte adevărat. Cu toate astea, nu poți să fii spiritual fără să fii puțin răutăcios. Ce părere ai, domnule Surface? Desigur, doamnă. Conversația din care lipsește zeflemeaua este întotdeauna plictisitoare și searbădă. În sfârșit, vine acum o ființă care va fi pe gustul dumitale, Maria. E doamna Candor. Da. Este adevărat că e puțin guralivă, dar toată lumea recunoaște că e femeia cea mai cum se cade și mai drăguță. Poftim, dragă doamna Candor. Scumpa mea, Lady Sneerwell. Scumpa mea. Ce mai faci? Nu te-am mai văzut de un car de an. Ce vezi ne-ai adus, domnule Surface? Milady? Oh, Maria! Bună ziua, Maria, copila mea, spune, ai terminat cu Charles? Desigur, din cauza extravaganței lui, tot orașul numai despre asta vorbește. Iertați-mă, doamnă. Păcat că orașul nu are altceva mai bun de făcut. Așa e, fetiță, ai dreptate, dar nu poți astăpa gura oamenilor. Mărturisesc că m-a indispus foarte mult chestia cu Charles. După cum m-a necăjit când am aflat din aceea sursă că tutorile dumitale Sir Peter nu se mai împacă cu Lady Teazle. Mă mir că nu le e rușine oamenilor să se ocupe cu astfel de lucruri. Sigur, copila mea, dar ce poți face? Lumea vorbește, poți să o oprești? Uite, chiar ieri mi s-a spus că domnișoara Ghedabaut a fugit cu Sir Filigree Flair. Ce? Știrea mi-a fost dată dintr-o sursă absolut sigură. Brâfelile astea sunt de-a dreptul scandaloase. Desigur, fetiță, sunt o rușine. Totuși oamenii sunt atât de răi, încât afirmă că săptămâna trecută domnișoara Prim, prietena dumitale, a fost surprinsă de tatăl ei chiar în clipa când vrea să fugă cu profesorul ei de dans. Extraordinar! Pot să vă jur că nu-i nimic adevărat. Nimic adevărat, pun mâna în foc. După cum pe semne nu au niciun temei vorbele ce iesiseră luna trecută pe seama domnului Festino și a colonelului Casino, deși e limpede că această chestiune nu a fost lămurită pe deplin. Ușurința cu care născocesc unii este de dreptul scandaloasă. După mine, și acei care duc de colo-colo astfel de vorbe nu sunt mai puțin vinovați. De bună seamă, dar cum să-i oprești pe oameni să vorbească? Doamna Cleckett m-a asigurat astăzi că Lordul Ruffalo și-a prins soția într-o casă rău famată și că Sir Harry Bugot și Tom Santer se pregătesc pentru un motiv asemănător să încrucișeze săbile. Dumnezeule, când te gândești că sunt oameni în stare să răspândească astfel de știri. Desigur, doamnă Candor. Dacă toți ar fi inteligenți și bun la suflet ca dumneata. Apropo, sper că nu e adevărat că fratele dumitale e cu desăvârșire ruinat. Nu o duce bine deloc, doamnă Candor. Da, așa auzisem și eu. Trebuie să-i dai curaj. Să știi că sunt și alții în aceea situație. Și Lord Spider, și Sir Thomas Plain, și capitanul Ken, și asta e o consolare, nu? Fără îndoială, doamnă, o mare consolare. Maria, uite, Maria, bucură-te. Apare adoratorul dumitale, Sir Benjamin, și unchiul său, domnul Crabtree. Bună ziua! Ce mai faceți, domnilor? Sunt mărușițele Lady Sneerwell. Doamnă Candor? Bună ziua! Doamnă Candor, îl cunoașteți pe nepotul meu, Sir Benjamin? E un om de duc și un poet de mare forță. Unchiule. Ăsta e adevărul, pe legea mea. Cunoașteți epigrama care a scris-o săptămâna trecută despre pălăria Lady Bristol care a luat foc? Hai, Benjamin, nu te codi. Primul e un nume de pește, al doilea un mare comandant naval și... Lasă, unchiule, te rog. Zău, doamnelor, nici nu bănuiți cât de repede le ticluiește. Așa de pildă, acum câteva zile a scris o epigramă pe când se plimba prin Hyde Park. Lasă, naibii, unchiule, credeți-mă, e ceva modest. Nu, e o improvizație extraordinară. Să auzim. Atunci să le punem în curent și pe doamne. Da. Lady Betty Curiel m-a rugat să scriu câteva versuri despre ponii ei. Mi-am scos carnețelul și le-am compus într-o clipită. Un moment.
Da. Frumoși mai sunt poneii ăștia doi. Alți cai sunt clauni. Ei niște marțafoi. La astfel de concluzii să ne ajungi când dau picioare scurte și cozi atât de lungi. Ei, ce ziceți? Și asta a scris că n-are cât ai pocni odată din bici? Într-adevăr, formidabil. Da, vă rog, o nimica toată. Dar nu înțeleg de ce nu publici, Benjamin. Fiindcă mi se pare vulgar să publici, doamnă. De altfel, micile mele producțiuni sunt mai ales satire pe pamflete la adresa anumitor persoane. De aceea prefer să le împart în secret prietenilor celor în cauză. Am totuși câteva elegii de dragoste pe care sunt gata să le tipăresc de îndată ce voi câștiga zâmbetul domnișoarei Marie. O să te imortalizeze, domnișoară Maria, așa cum Petrarca a imortalizat-o pe Laura. Precis. Dar ați auzit marea noutate? Domnișoara Naisel se mărită cu propriul său lacheu. Se spune că ar exista motive care nu îngăduie nicio amânare. Da, parcă am auzit și eu ceva. Poate fi totuși o greșeală la mijloc. Știți, uneori întâmplări mărunte pot prilejui calomnii dintre cele mai usturătoare. Aveți perfectă dreptate, domnule Kendall. Așa cum de pildă și-a pierdut reputația biată domnișoară Piper. Cunoașteți cazul? Nu, spune-te. Cum a fost? Da. Să vedeți. Vara trecută se discuta la o reuniune despre creșterea oilor din Noua Scoție. O domnișoară zicea: cunosc chestiunea pentru că verișoara mea, Letiția Piper, are o oaie din Noua Scoție care a fătat 2 gemeni. Cum? Strigă atunci Lady Dândății, care e surdă. Domnișoara Piper a născut 2 gemeni? Toți cei de față au izbucnit în hohote de râs. Dar a doua zi dimineață se și răspândise vestea că domnișoara Letiția Piper a născut un băiat și o fată. Iar în mai puțin de o săptămână tot orașul știa și cine tatăl copiilor. Formidabil, extraordinar, splendid. E totuși așa cum v-am spus. Este adevărat, domnule Surface, că unchiul dumitare, Sir Oliver, se întoarce acasă? Nu știu nimic, domnule, și nici nu cred. A plecat de mult în India. Sunt sigur că nici nu-ți mai aduce aminte de el. Ei, dacă se va întoarce, va fi foarte mâhnit de isprăvire fratelui dumitare. Da, domnule, Charles a făcut multe prostii. Da, e complet ruinat. Am stat de vorbă cu cineva care l-a vizitat de curând. Spune că nu i-a mai rămas în casă decât niște sticle goale și portretele familiei. Lady Teasle, scumpa mea! Da. Sper că vom avea plăcerea să-l vedem și pe Sir Peter. Desigur îți va prezenta omagile foarte curând. Asta le întrece pe toate. Dar ce s-a întâmplat, doamnă Kendall? Închipuiți, eu afirmam că prietena noastră, domnișoara Vermion, este foarte frumoasă și că are o prospețime în obraj. Da, când culoarea este pusă proaspăt. Lady Teasle, se poate să vorbiți așa. Pot jura că are o culoare naturală. Am văzut cum apare și dispare. Sunt convinsă, doamnă, dispare noaptea și apare dimineața. M-ați făcut să râd, deși vă detest pentru asta. Dar ce credeți despre domnișoara Sin? Oricum nu suferă comparație cu felul neglijent în care își drege riturile văduva Ogla. Sunteți prea sever, Lady Snailwell. Adevărul este că nu se sulemenește prost, dar după ce ai isprăvit cu fața, gâtul rămâne atât de golaș încât pare o statuie reparată. Cunoscătorul își dă numai decât seama că, deși capul e modern, bustul e antic. Bravo, nepoate, bravo! Iată-l și pe Sir Peter. Vine să ne strige distracție. Omilul dumneavoastră servitor, doamnelor. Bună ziua, Sir Peter! S-a strâns toată gașca. Mă bucur că ați venit, Sir Peter. Fiecare s-a întrecut în bârfel, iar Lady Teasle nu s-a lăsat cu nimic mai prejos decât ceilalți. Da, sunt convins că asta vă întristează mult, doamnă Kendall. Dacă te-ai luat după ei, nu există om cu calități alese, nici măcar buna noastră prietenă, doamna Pierce. Cine? Văduva aia grasă care trebuie să-și strângă corsetul cu scripetele? Lady Teasle, sunteți tot așa de malițioasă ca și domnișoara Sallow. Care-i domnișoara Sallow?
Nu bine spre vitaia lungă cât o prăjină. Domnule Crabtree, nu fiți crud. Domnișoara Salome, rudă apropiată. E bine să fim mai indulgenți. Gândiți-vă că o femeie care caută să treacă drept o fetiță de 36 de ani are multe greutăți de învins. Da, domnule Conte, aveți dreptate. Domnișoara Salome e încă frumoasă. Mă rog, despre faptul că i-a slăbit vederea. Nu e de mirare dacă ne gândim că citește la lumina lumânării. Pe de altă parte, socotesc că manierele ei sunt dintre cele mai alese. Să nu uităm că n-a avut parte de niciun fel de educație. Mama ei a fost o croitoreasă din țara Galilor, iar tatăl rafinor de zahăr la Bristol. Ce inimă bună aveți amândouă! Sir Peter, mi se face rău când aud vorbindu-se rău pe socoteala prietenilor mei. Asta eu spun mereu, verișoare mele Ogle, care, precum știți, Colectează trăsăturile cele mai diverse. Perfect adevărat. O frunte irlandeză, Bucle scoțiene Un nas olandez. Buze austriace. un ten spaniol. și dirința la șinoază. știți, n-ar trebui să râd, pentru că Mrs. Ogle... Sper, doamnă, că nu aveți de gând să luați apărarea doamnei Ogle, care e o bună cunoștință a mea și... Bravo, Sir Peter! Ești o ființă crudă, prea flegmatic ca să faci glume și prea ursus ca să lași pe alții să fie spirituali. Lady Snirwell, oamenii cu adevărat spirituali sunt buni la suflet. Hazul și bunătatea sunt mai înrudite decât vă închipuiți. E adevărat, Sir Peter, se înrudesc atât de mult încât nu se pot căsători niciodată. Sau mai degrabă, sunt bărbat și soție, pentru că îi vezi foarte rar împreună. Sir Peter e un dușman atât de înrăit al bârfelii, încât ar jubila dacă ar fi interzisă printr-o lege a Parlamentului. Într-adevăr. Ei, dragii mei, și acum vă rog să poftiți în camera de alături la un joc de cărți și să-i lăsăm pe domnul Surface cu Maria singuri, fiindcă probabil au ce să-și comunice unul altuia. Văd că nu-ți plac deloc prietenii noștri. Totuși te rog să crezi că nu sunt chiar așa de răi pe cât par. În cazul acesta, purtarea lor este și mai condamnabilă. Oh, fără îndoială, domnișoară Maria. Totuși cum e cu putință să fii așa de bună cu alții și să te porți urât numai cu mine? Oare o pasiune curată ca a mea nu are dreptul să nădăjduiască? De ce vrei să mă indispui, relând mereu aceeași discuție? Ah, Maria, sunt sigur că nu te-ai purtat atât de crud dacă destrăvălatul acela de Charles nu mi-ar sta în cale. Te rog, încetează. Te iubesc, Maria. Îți jur. Uite, scad în genunchi. Nu, te rog, nu trebuie. Dumnezeule, Lady Teazle. Nu trebuie, domnișoară Maria, nu, pentru că deși am cel mai mare respect pentru Lady Teazle. Lady Teazle? Dacă Sir Peter ar bănui... Fetițo, ești așteptată în camera de alături. Da, mă duc, mulțumesc. Ce înseamnă toate astea, domnule Surface? O nenorocire, o adevărată nenorocire, Lady Teazle. Maria a prins de veste că țin la dumneata și m-a amenințat că o să-i împărtășească lui Sir Peter bănuielile pe care le are. De aceea am încercat să o înduple când deodată a intrat dumneata. Serios? Mi se părea totuși foarte drăgăstos felul dumitale de a o convinge. Argumente stădeauna în genunchi? M-am gândit că puțin teatru nu strică. Maria e doar un copil, nu? Dar Lady Teazle, mi-ai făgăduit că ai să vii să înveți biblioteca. Nu ar fi imprudent. Firește, trebuie să fie în pas cu vremea. De ce te admit ca adorator, însă numai atâta cât permite eticheta. Chiar dacă toanele lui Sir Peter o să mă scoată din sărite, eu... Nu, niciodată. Da, e totuși singura răzbunare care îți stă la îndemână. Nerușinatule, umbli cu insinuări. Hai să mergem. Să nu se observe lipsa noastră. Neobservat de invitații Lady Snirwell cufundați în jocul de cărți din salonul de alături, Sir Peter se stricoară tiptil și se grăbește să se întâlnească cu vechiul și bunul său prieten, Sir Oliver Surface, întors de curând din India după o absență de mai mulți ani. Sir Oliver, vechiul meu prieten,
Fii de 1000 de ori binevenit în Anglia. Peter, îți mulțumesc, Sir Peter. Mă bucur că te găsesc sănătos. E atât amar de vreme de când nu ne-am mai văzut. Prin câte n-am trecut de atunci fiecare. Da, desigur, da. Au trecut ani. Da. Și zi, te-ai însurat, bătrână. De ce să-i faci? Da. Îți urez din toată inima să fii fericit. Da, mulțumesc. Dar te-ai cam schimbat, Sir Peter. Da. Și ai căpătat înfățișarea unui om căsătorit. De la o poștă îți dai seama că ai de-a face cu un soț. Da. Așa e. Am poposit pe sărmul fericirii. Da, să nu mai vorbim despre asta. Ai dreptate, Sir Peter. Să vorbim despre altceva. Da. Am auzit că unul din nepoții mei a devenit o pușlamă. E adevărat? Exact, ăsta e cuvântul. O pușlamă. Regret că trebuie să aud astfel de lucruri despre Charles. Mă tem totuși că Joseph are o reputație prea bună ca să fie un băiat de treabă. Lasă, te vei convinge singur ce fel de om este Joseph. E de ajuns să deschidă numai gura. Să știi că dacă mă întâmpină cu o predică, mă îmbolnăvesc pe loc. Totuși, n-aș vrea să mă înțelegi greșit, Sir Peter. N-am de gând să iau apărarea păcatelor lui Charles. Am un plan. Vreau să le pun inimile la încercare. În felul acesta o să-i cunosc cu adevărat. Spune. Cred că știi că nepoții mei au o rudă apropiată din partea mamii lor. Un oarecare Stanley. Pe vremuri fusese mare negustor la Dublin. Dar o serie de nenorociri s-au bătut asupra lui, săracul, și l-au ruinat. După ce a ieșit din închisoare, am aflat că a scris nepoților mei rugându-i să-l ajute. De la Joseph n-a primit decât niște promisiuni în 2 pere. În timp ce Charles l-a ajutat de câteva ori. Iar acum încearcă să împrumute o sumă de bani din care intenționează să-i dea o parte. Ei, și care-i planul? Niciunul din nepoții mei nu m-au văzut vreodată. Și cum nu-l cunosc nici pe bătrânul Stanley, am să mă prefac că eu sunt Stanley. Dar mai e ceva, știi? Am făcut zilele acestea cunoștință cu un misit cu numele de Moses. De la el am aflat că un fost agent de schimb, un oarecare domn Premium, vrea să-l împrumute pe Charles cu o sumă de bani. Și cum Charles nu l-a văzut niciodată pe acest domn Premium, am să mă dau drept un agent de schimb. Și am să mă lămuresc personal asupra situației materiale a lui Charles. Strașnic. De altfel, Moses trebuie să apară din clipă în clipă. Trebuie să-mi arate cum să mă port în noua mea meserie de cămătar. Uite-l ca și venit. Hai, Moses, te așteptam. Sluga dumneavoastră, domnilor. Ia vino încoace. Mai întâi, ia spune Moses, nu sunt prea elegant pentru un cămătar? Nu, nici de cum. Bine, atunci învață-mă cum să vorbesc. Există probabil un anumit limbaj al cămătarilor. Nu, esențialul este să cereți cât mai mult. Voi cere o dobândă de cel puțin 8 sau 10%. Dacă îi cereți numai atât, o să vă dați singur de gol. Asta e bună. Atunci cât? Depinde. Dacă nu are prea mare nevoie de bani, îi cereți 40 sau 50%. Dar dacă socotiți că e la Nanghie, îi luați de 2 ori mai mult. Frumoasă și cinstită meserie în meserul nivel. Apoi să-i spuneți că nu sunt banii dumneavoastră, că i-ați împrumutat de la un prieten numai așa ca să-l serviți. Dar că prietenul dumneavoastră e lipsit de orice scrupule. Da, pricep. Și cum nici el nu a avut bani la dânsul, a fost silit să vândă niște acțiuni la care a pierdut. Ce drăguț din partea lui. Însoțit de bătrânul cămătar Moses, Sir Oliver Surface, alias Mr. Premium, pornește către casa în care locuiește nepotul său Charles. Dar cum bătrânii noștri merg ca magale, să ne grăbim să ajungem înaintea lor acasă la Charles, unde, după larma care se aude departe în stradă, se pare că e petrecere mare.
Așa se explică marea decădere a veacului. Mulți dintre cunoscuții noștri au gust, au spirit și sunt curtenitori, dar dracu să ia, nu beau. Așa e, Charles. Se înfruptă din toate bunătățile din lume, dar nu știu să guste un pahar cu vin și o vorbă de duh. Conversația lor seamănă cu apa minerală pe care o beau. E searbădă, fără buchet. Și în afară de asta, vinul e adevărata ispita unui îndrăgostit. Numai cu ajutorul lui îți poți cunoaște propria ta inimă. Umple o duzină de pahare în cinstea unei duzini de fete frumoase și aceea al cărui chip îl vezi în pahar va fi stăpâna ta. Fii sincer, Charles? Da. Și spune-ne pe cine iubești. Trebuie să bem în cinstea ei, nu? Sigur. Turnați neisprăviților. Numele ei e Maria. Oh, Maria! Și mai cum? Dă-l încolo de nume de familie. Maria ajunge. Maria? Da. Uitați-vă la Sir Harry cum se frământă. Asta înseamnă că și el iubește. Da. Să închinăm și în cinstea iubitelui Sir Harry, chiar dacă n-ar avea decât un singur ochi. Sir Harry, și apoi am aflat că știi un cântec pentru care ți se vor ierta toate păcatele pe care ai de gând să le faci. Să cântă, Sir Harry, să cântă! Hai, te rugăm. Stați, dragii! În cinstea rușinoaselor codane, dar și-a trecutelor văduvioare, a fandositelor curtezane și-a gospodinelor prea strângătoare. În cinstea fetelor cu dulci gropițe și a celor ce nu le-au avut vreodată, a fetelor cu ochi de albăstrițe și a nimfei ce privește în crucișoară. În cinstea fetelor cu piept de neam și a zburdannicelor țigăncușe, în cinstea bietelor soții vom bea și a domnișoarelor prea jucăușe, căci de sunt tinere sau sunt bătrâne, urâte sau frumoase n-are a face, să umplem dar paharele vecine și să cinstim așa precum ne place. Foarte bine, Sir Harry. Foarte bine. Stăpâne, vă caută cineva. Ce este tric? Cine spune mă caută? O fi una din frumusețile tale picate din cer. Da, de unde? E Moses cu un fost agent de schimb. Să le dăm niște vin de Burgundia și în felul ăsta poate îi facem oameni cum se cade. De unde? Vinul dă în vileag tocmai ceea ce oamenii voiesc să ascundă. Sigur. Așa încât de-abia le-am stârnit ticăloșia. Vă rog, duceți-vă dincolo, am să-i primesc aici. Bine. Domnule, vi l-am adus pe domnul Premium, un gentleman de onoare și încredere în cel mai adânc înțeles al cuvântului și care, când se apucă de o treabă, o duce până la capăt. Domnule Premium, acesta este domnul Charles, care... Moses îți prăvește. Domnule, prietenul meu Moses este un om foarte cinstit, dar se exprimă cam greu. Ar fi în stare să ne înșire titlurile o oră întreagă. Ca să nu mai lungim vorba, domnule Premium, situația este aceasta. Eu sunt un tânăr cheltuitor care vrea să împrumute bani. Iar dumneata, cum văd, ești un bătrân înțelept care dai bani cu împrumut. După cum vezi, domnule, am și făcut cunoștință. Domnule Charles, vă apreciez pentru această sinceritate. Totuși greșiți într-un punct.
Nu eu am bani, Așa. dar cred că aș putea face rost de la un prieten cam lipsit de scrupule. Nu-i așa, Moses? Desigur. Dar un prieten care trebuie să vândă niște acțiuni, anume ca să vă servească. Nu, Moses? Exact. Domnule Premium, astea sunt fleacuri. Da, așa e, da. Dar ce garanții îmi puteți oferi dumneavoastră? Aveți pământ? Niciun mușuroi. Atunci, care e averea dumneavoastră? Câțiva pointer și pony. Sper însă, domnule Premium, că ați auzit de rudele mele. Am un unchi al dracului de bogat în Indiile de Est, Sir Oliver Surface. Da. În el mi-am pus toată speranța. Da, e drept, dar am auzit că aveți un unghi bogat. Totuși, nu văd cum se vor realiza speranțele dumneavoastră. Nu e însurat și nu are copii. Eu sunt nepotul lui preferat. Toată averea mi-o lasă mie. Serios? Da. E pentru prima oară când aud așa ceva. Este exact cum vă spun. Nu-i așa, Moses? Chiar așa, pot să și jur. Ăștia sunt în stare să mă convingă că mă aflu la Bengal și nu aici. Bine, dar unchiul dumneavoastră poate trăi și 100 de ani. Și atunci când îmi mai văd eu banii înapoi? Vedeți, sunteți prost informat. Clima i-a zdruncinat mult sănătatea bietului meu unchi. După câte mi s-a spus, se stinge văzând cu ochii. Nu zău! Da. Te bucur, bătrâne. În felul acesta ți se măresc șansele. Da, am auzit că Sir Oliver se întoarce în Anglia. Unii spun că s-au și întors. Nu, e complet inexact. În clipa de față e la Calcuta. Nu-i așa, Moses? Exact, la Calcuta. E probabil că dumneavoastră știți mai bine decât mine. Cu toate că și informația mea era dintr-o sursă destul de sigură. Nu-i așa, Moses? Fără discuții. Va să zic că nu va mai rămas aproape nimic din toată averea. Vorba dumitare, nimic. Afară de niște tablouri, am aici alături o cameră plină de strămoși. Și dacă vă atrag picturile vechi, le puteți lua pe nimica toată. Dați-o încolo de treabă, că doar nu aveți de gând să vă vinde strămoșii. Păi și ce te înfierbânți așa, cămătărașule? Principalul este valoarea mărfii. Restul ce te interesează pe dumneata? La licitație cu ei. Bine, cumpăr toate tablourile. Perfect. Asta n-am să-i o iert niciodată. Ați spus ceva? Nu. Nu vă încântă afacerea, domnule Premium? Ba da. Da. Grozav. Grozav. Da. Și e tare nostim să-ți vinzi familia la licitație. Domnule, poftim, domnule Premium, luați-o înainte. Nu pe aici. În camera aceea din fund. Așa, poftiți. Priviți! Toată familia Surface se agățată pe pereți. Uitați-vă, vă rog. Da, frumoasă colecție, nimic de zis. Urmăriți cu atenție. Sunt niște copii perfecte, la fel de țepene și de stângace ca și modelele. Domnule Premium, să începem. Ăsta este unchiul meu, Sir Richard Revline, un general strălucit pe vremea lui. Poftim, îl dau cu 10 lire. Nu e scump pentru un ofițer de stat major. Sfinte Dumnezeule, vestitul unchi Richard pentru 10 lire. Foarte bine, domnule, foarte bine, îl cumpăr. Bine, domnule Premium. Asta este o fată bătrână, sora lui, mătușa Deborah. Contemplați-o, e în chip de păstoriță care își paște turma. Ți-o las la 5 lire și 10 șilingi. Am luat-o. Bun. Ăștia sunt niște verde ai lor. Le dau pentru 5 lire. Un adevărat chilipir. Nu, bun. Ăsta e un bunic de-al mamei, un judecător foarte învățat. Cât spui că face, Moses? 4 ghinei. 4 ghinei? Pe cinstea mea, Moses, nu mă ofer nici măcar prețul perucei. Domnule Premium, dumneata, ai mai mult respect pentru aristocrația britanică. Să-l judecăm pe magistrat la 5 ghinei. De acord. Bun. Ăștia sunt 2 frați, William și Walter Blunt, amândoi membri ai Parlamentului. Ceea ce mi se pare cu totul remarcabil e că sunt cumpărați și vânduți pentru prima oară. Pentru onoarea Parlamentului sunt gata să-i cumpăr la prețul fixat de dumneavoastră. Bravo! 40 de lire, da? Ăsta este un tip de-a dracului. A fost primar la Norwich. Îl dau cu 8 lire. Nu. 6 sunt de ajuns pentru primar. Îi lasă 7 și îți mai dau pe deasupra și 2 consilieri municipali. S-a făcut. La naiba, cu bucata înseamnă să ne târguim toată ziua. Domnule Premium, ții vând cu toptanul. Dăm 300 de lire pentru tot restul familiei, una peste alta. Da? Bine, accept.
Dar văd aici un tablou pe care l-ați ocolit mereu. Care? Asta. Urâtul acela de deasupra canapelei? Exact, deși personal nu-l găsesc deloc urât. Nu, ăsta este unchiul Oliver. Portretul a fost făcut înainte de a pleca în India. Dispare și unchiul Oliver împreună cu celelalte vechituri? Nu, nici gând. Nu mă despart de el. Bătrânul a fost foarte drăguț cu mine și îi voi păstra portretul atâta timp cât voi avea o cameră unde să-l pun. Să fiu sincer, mi-a cam rămas la inimă tabloul ăsta. Îmi pare foarte rău, dar nu-l vând. Nu-l vând. Iertate. Imposibil. Domnule, când îmi intre ceva în cap, nu mă mai uit la bani. Îți ofer pentru portretul ăsta cât pentru toate celelalte la un loc. Domnule Premium, nu mă enerva, nu mă plictisi. Ți-am spus că nu-l vând și cu asta am terminat. Bine, nu mai insist, nu. Poftim cecul. Aha, mulțumesc. Așa. Ești un băiat de treabă, Charles. Poftim? Iertați-mă, domnule Charles. Mă rog, ciudat moșneag. Ascultă, Premium, pregătește o locuință pentru acești domni și trimite după ei o trăsură luxoasă. Acum vă las singur să vă strângeți tablourile. Eu mă grăbesc să-i trimit 100 de lire unei rude sărmane, unui anume Stanley. Ați auzit de el? Da. Nu, săracul o duce tare prost. Domnule Premium, la revedere. Îți mulțumesc, Moses. La revedere. Cred, domnule, că acum ați avut ocazia să-l cunoașteți cu adevărat pe domnul Charles. Ei, păcat că e atât de risipitor. Păcat, dar n-a vrut să vândă tabloul. Îi plac prea mult băutura și femeile. E o fi, dar n-a vrut să vândă tabloul. Și jocurile de noroc la nebunie. Tot ce se poate, dar n-a vrut să vândă tabloul. Și în plus e atâta de milos. N-ai văzut? Da. Deci l-a pus bine mâna pe bani și s-a și gândit să-i tremeată 100 de lire bietului Stanley, pe care nici nu l-a văzut vreodată. Hai să mergem, Moses. Sunt tare curios să văd cum o să se poarte nepotul pe care toată lumea îl laudă. De asta dată nu voi mai fi cămătarul Premium, ci bietul Stanley, ruda săracă. Haide, mă conduci până la Joseph, da? Haide, Moses. M-ați chemat, domnule Joseph? Nu s-a primit nicio veste de la Lady Teazle? Nu, domnule. Bine, pleacă. Înțeleg, n-a putut să vină, dar ar fi putut măcar să-mi scrie. Nu știu cum dracu să mă descurc până la urmă. Sir Peter nu bănuiește nimic. Asta e categoric. Principalul e să nu o pierd pe Maria. Dar nici la Lady Teazle n-aș vrea să renunț așa ușor. M-ați chemat, sir? Da. Mută paravanul în dreptul ferestrei. Așa. Vecina de peste drum e o fată bătrână din calea afară de curioasă. Asta-i. Parcă bate. Deschis numai dacă e Lady Teazle. Prea bine, sir. Spune, m-ai așteptat? Da? Nu face pe supăratul. Crede-mă, n-am putut veni mai devreme. Știu, doamnă, punctualitatea a fost întotdeauna detestată de femeile din lumea bună. Urâciosule, mai bine mai compătimi. În ultima vreme, Sir Peter se poartă foarte urât cu mine și culmea. E gelos. Nu pe dumneata, ci pe Charles. Ar fi bine ca Sir Peter să o lase pe Maria să se mărite cu Charles. În felul acesta se va convinge că nu există nimic între mine și el. Nu ești de părere, domnule Surface? Da, desigur. Și ce zici de prietena noastră, Lady Snirwell, care a răspândit tot felul de vorbe pe socoteala mea, fără niciun temei? Uite, asta mă scoate din sărite. Bineînțeles, doamnă. Ceea ce supără e că sunt lipsite de temei. Când unei calomnii se dă crezare, nu există o consolare mai mare decât să știi că e îndreptățit. Atunci poate le-aș ierta răutatea. Dar să mă atace pe mine, care sunt nevinovată, asta e de-a dreptul monstruos.
spus. Draga mea, Lady Teasle, când un soț începe să-și bănuiască soția fără să aibă niciun motiv, datoria ei e să-i ofere motive. Da? De fapt, cred că ar fi un act de delicatețe față de el. Dar nu înțelegi că tocmai conștiința nevinovăției mele este aceea care... Aici este marea greșeală. Ce te face pe dumneata să nu ții seamă de părerea lumii? Tocmai această conștiință a nevinovăției dumitale. De ce nu-ți pasă de felul în care te comporți? Din cauza conștiinței nevinovăției dumitale. De ce te înfuri când Sir Peter nu mai are încredere în dumneata? Tot din cauza conștiinței nevinovăției dumitale. Ei bine, ar fi de ajuns să faci un singur pas greșit și totul s-ar îndrepta dintr-o dată. Nici nu-ți închipui cât de prudent ai devenit și cum te-ai strădui să faci totul pe placul bărbatului. Da. Va să zic că rețeta dumitale e să păcătuiesc pentru a-mi păstra buna reputație? Tocmai, doamnă. Trebuie să-ți mărturisesc că dacă totuși m-aș hotărî să calc cu stângul, aș face din pricină că Sir Peter se poartă urât cu mine și nu fiindcă m-a convins logica dumitale onorabilă. N-are nicio importanță, draga mea, Lady Teasle. Important este că această mână splendidă pe care el nu e vrednic să o mângâie. Domnule, ce vrei, idiotule? Iertați-mă, domnule, dar m-am gândit că n-ar fi nimerit ca Sir Peter să intre aici fără să vă anunț. Cum? Sir Peter, ce-ai nebunit? Vai, Doamne, sunt pierdută, ce mă fac? Îndură-te, domnule! Fie! Auzi pe scară! Vai, să mă ascund aici după paravan și dacă am să mai fac vreodată imprudența asta... Dă-mi cartea aceea, idiotule. Așa. Poftește-le înăuntru. Hei, dar mereu să cultivă prietenul meu Jersey. Dragul meu, Sir Peter. Tocmai frunzăream o carte stupidă. Sunt îndatorat pentru vizita pe care mi-o faci, Sir Peter. Am venit să te consult într-o chestiune personală. Așa. Stai jos, te rog, Sir Peter, stai jos. Da, mulțumesc. Trebuie să-mi descarc sufletul în fața unui bun prieten. Țin să mă consider ca cel mai bun prieten al dumitale. Uite, purtarea Lady Teasle în ultima vreme mă face să sufăr foarte mult. Mă doare când aud așa ceva. Da, am ajuns la convingerea că nu mai are niciun fel de considerație pentru mine. Cum? Și ceea ce e mai grav, am destule motive să bănuiesc că ține la altcineva. Nu se poate. Mă uimesc, Sir Peter. Cred că am descoperit și persoana. Dar sunt de-a dreptul înmărmurit. Da, dragul meu prieten, știam că voi găsi aici toată înțelegerea. Nu bănuiești despre cine e vorba? Habar n-am. Nu fi Sir Benjamin. Nu. E Charles. Ce? Fratele meu? Să știi că dacă bănuiele dumitale se deveresc, nu mai vreau să știu de Charles. Nu-l mai recunosc ca frate. Doamne, ce deosebire între voi. Totuși sunt convins că Lady Teasle este complet nevinovat. Da, prietene, vreau să-ți mai cer o părere. Da, Sir Peter. Uite, ai aici două acte în ciornă. Pe baza celui dintâi, Lady Teasle va dispune pe tot timpul vieții mele de 800 de lire pe an, banii ei personal. Pe baza celui de-al doilea act, îi las ei, după moartea mea, toată averea. Sir Peter, asta se numește adevărată mărinimie. Da, sunt hotărât să înlătur orice motiv de ceartă dintre noi. Însă nu vreau ca ea să afle despre această nouă dovadă de dragoste. Sigur că nu. Acum, dragul meu prieten, să discutăm și despre nădejdele pe care ți le-ai pus în Maria. Nu, Sir Peter, altă-te, te rog. Îmi pare grozav de rău că n-ai izbutit încă să-i câștigi inima. Lasă asta. Pentru mine nu contează acum decât fericirea dumitale, Sir Peter. Sunt pierdut. Păcat că n-ai vrut să afli și Lady Teasle despre dragostea pe care o porți Maria. Te asigur că n-ai fi găsit în ea un dușman și tot un prieten. Sir Peter, fă-mi plăcerea, te rog, și... Da, ce este? A venit domnul Charles, fratele dumneavoastră. Dar nu sunt acasă, netotule. Am plecat, am fugit. Stai. Lasă-l să intre. Da. Lasă. Fie, dacă vrei dumneata. Da. N-auzi, cheamă. Te rog însă, ascunde-mă undeva.
Apoi întreabă-l pe Charles în legătură cu cele discutate de noi. Să vedem ce va răspunde. E rușinos, Sir Peter. Îmi cer să întind o capcană propriului meu frate? Păi nu spuneai tu că e nevinovat, dar gândește-ți însă că în felul acesta aș putea să-mi recapăt liniștea. Îmi faci cel mai mare bine. Eu mă ascund aici în dosul paravanului. Nu. Drace, poți jura că am văzut o fustă. Da, să vezi, Sir Peter. E o biată croitoreasă, o franțuzoică. O femeie care se ține scai după mine. Dar în clipa când a intrat dumneata s-a ascuns după paravan, da? Înțelegi, era reputația ei în joc. Ei, Joseph, nu mi-aș fi închipuit niciodată ca tu. Ei, dar Dumnezeu a auzit tot ce am spus despre nevastă. Nu, e foarte discretă, te asigur. Atunci n-are decât să asculte și restul. Mă ascund în dulapul ăsta. Bine. Ce faci, Charles? Joseph, ce-a fost asta? Servitorul tău n-a vrut să mă lase să intru. Spune, cu cine erai? Cu un cămătar sau cu o femeiușcă? Charles, cum vorbești? Cu nimeni. Parcă îl zărisem pe Sir Peter pe aici. Da, a fost, dar când a auzit că vii tu, a plecat. I-a fost frică bătrânului să nu-i cer niște bani, nu? Îmi pare rău, Charles, că îi dai acestui om cum se cade motive de neliniște. Cum așa? Sir Peter se teme că vrei să răpești pe Lady Teazle. Cine, eu? Da. Dumnezeule, dar îți dau cuvântul meu de cinste. Zi, bătrânul a descoperit că are o nevastă tânără sau, mai rău, Lady Teazle a descoperit că are un soț bătrân. Te rog, nu glumi, Charles. Dar nici prin cap nu mi-ar fi trecut că mă poate cineva învinovăți de una ca asta. Sir Peter ar fi încântat dacă te-ar auzi. Și apoi știi bine că eu sunt îndrăgostit de Maria. Dar minte, după câte am observat eu, Lady Teazle te preferă pe tine. Ce spui tu, e o tâmpenie. Pot jura că v-am văzut schimbând ochiade. Ascultă, Charles, lasă gluma. Dar nu glumesc deloc. Nu-ți mai aduce aminte într-o zi când am intrat aici și încetează, Charles. Și v-am găsit împreună. Știi că dacă mai continui și altădată când servitorul tău... Ascultă, frățioare. Ce? Taci odată. Taci. Sir Peter e aici. A tras cu urechea la tot ce am vorbit. Știam că vei ieși cu față curată. Altfel nu m-aș fi pretat. Sir Peter? Da. Unde? E acolo. În dulap? Da. Să-l scoatem afară. Nu, Charles! Sir Peter! Ești acolo! Bravo, Sir Peter! Da. Ce rușine! În felul ăsta vrei dumneata să afle adevărul? Tot ce am auzit ne-a adus o mare bucurie. Da, noroc că n-ai auzit și restul. Nu e așa, Joseph? Ba da, am auzit. Da? Nu, am făcut și eu o glumă. Știam că glumești. Moralitatea lui Joseph nici nu poate fi pusă la îndoială. Da. Cu toate acestea, l-ai fi putut bănui și pe el cum m-ai bănuit pe mine, nu, Joseph? Pe el? Da. Se vede că nu-l cunoaște. Da, ce este? Lady Sneeruel e jos, sir. Ce? Mii de draci. Domnilor, vă cer iertare. Da, a venit cineva într-o chestiune strict personală. Primește-l dincolo. Da. Sir Peter și cu mine nu ne-am mai văzut de mult și vrem să stăm de vorbă. Da, mă întorc îndată. Da, bine. Sir Peter, nicio vorbă despre croitoreasă. Nu, pentru nimic în lume. Așa. Charles, de ce nu te întâlnești mai des cu fratele tău? Ți-ar fi mai ușor să te îndrepți. Joseph e un om de inimă, dar nu există nimic mai nobil pe lume ca un om de inimă. Nu e prea moral și ține atât de mult la reputația lui încât ar fi în stare să primească în pat un preot în loc de o fată. Lasă-l, adică nu-i chiar un sfânt. Dar i-aș spune, ce-am mai rău de pe socoteala lui. Încolo, Sir Peter, e un pusnic. Ce mai spune? Ascultă, Charles. Vrei să ne distrăm puțin? M-a dat el de gol, îl dau și eu. Avea o fată la el când am venit. Cine, Joseph? Glume, Sir Peter. O croitoreasă franțuzoică. E aici în cameră. Pe dracu. Dacă spune, după paravan. Cu atât mai bine. Să o scoatem la lumina zilei.
Nu, asta să nu faci, Joseph, nu o să-mi ierte niciodată. Păi lasă că te apăr eu. Ei, cine e acolo? Ieși afară, domnișoară! Dumnezeule, Lady Teazle pe toți diavolii, e chiar Lady Teazle. Sir Peter! Joseph! Într-adevăr, iată una dintre cele mai elegante croitorese pe care le-am văzut cândva. Îmi face impresia că v-ați jucat cu toții de amați ascunselea. Să o rog pe doamna să spună ceva? Vorbiți, doamnă. Nimic? Frățioare, ai amuțit subit? Atunci, dumneata, Sir Peter. Așa? Ciudat. Toți și-au pierdut glasul. Plec atunci. Vă las cu bine. Îmi pare însă rău, frățioare, că i-ai dat acestui om cum se cade atâtea motive de neliniște. Oh, și când te gândești, Sir Peter, că nu exista nimic mai nobil pe lume ca un om de inimă. Bine. Sir Peter, dacă poți să mă asculți cu răbdare, îți voi explica totul spre deplina dumitale satisfacție. Te rog, domnule! Adevărul, domnule, este că Lady Teazle, cunoscând slăbiciunea mea pentru pupila dumneavoastră Maria, vreau să spun că Lady Teazle, temându-se de gelozia dumneavoastră și cunoscând sentimentele mele de prietenie față de toată familia, ea, domnule, zic că a venit aici ca să-i explic. Da, dar când ai venit dumneata, s-a retras, cum spuneam, și asta este, te asigur, adevărul. Dar strașnic, ce să spun? Poți jura că doamna aprobă fiecare cuvânt. Nu e nimic adevărat în tot ce ți-a spus domnul acesta. Te cred, doamnă, te cred. Sir Peter, n-am venit aici în legătură cu pupila dumitale și nici n-am știut că acest domn este îndrăgostit de ea. Am venit ca să ascult declarațiile lui de dragoste. Femeia asta a nebunit, Sir Peter. Dimpotrivă, domnule, femeia asta și-a revenit. Sir Peter, știu că n-ai să mă crezi, dar grija dumitale față de mine mi-a mișcat inima. De aici înainte, viața mea îți va dovedi recunoștința pe care sincer ți-o port. Iar în ceea ce îl privește pe acest fățarnic cu limba de miere, Peter, care a încercat să o seducă pe soția prietenului său, în timp ce se prefăcea că o curtează pe pupila lui, îl văd acum într-o lumină atât de urâtă, încât n-am să-mi iert niciodată ce-am făcut. Toate acestea, Sir Peter, martor mi-e cerul că... Ești un ticălos! Nu, ești prea pripit, Sir Peter. Dar trebuie să mă ascult, Sir Peter. Hai să mergem la Lady Teazle. Da. Sir Peter! Sir Peter! Cred că soarta n-a jucat niciodată o farsă mai idiotă unui om atât de abil ca mine. Trecerea de care mă bucurăm pe lângă Sir Peter, speranțele pe care mi le pusesem în Maria, toate s-au spulberat într-o clipă. Ce mai pot face acum? Ce este, idiotule? A venit domnul Stanley, sir. Domnul Stanley, tâmpitule! Ți-ai închipui probabil că am chef să primesc vizite? Vă rog să credeți, sir, că n-am nicio vină dacă Sir Peter a dat peste doamnă. Ieși afară! Ieși afară și spune domnului Stanley să intre. Da, sir. Tocmai ce-mi lipsea acum. Să încerc măcar să-mi viu în fire și să surâd. Domnul Stanley, bănuiesc, da. Dar îți cer 1000 de scuze că te-am făcut să aștepți, domnule Stanley. La dispoziția dumneavoastră. Da. Domnule Stanley, fă-mi cinstea și stai jos, stai jos. Vă rog, prea politicos. Nu am avut plăcerea să te cunosc, domnule Stanley, dar sunt foarte fericit să constat că arăți destul de bine. Da? Da. Dacă nu mă înșel, ești o rudă apropiată de-a mamei mele, nu? Da, domnule, da. Știți, sărăcia în care mă zbat cumplit m-a silit să vă deranjez. Vă rog să credeți că... Dragă domnule, nu e nevoie de scuze. Mi-ar plăcea să fiu în situația de a te putea ajuta, dar știți... Dacă unchiul dumneavoastră, Sir Oliver, ar fi aici, cu siguranță că aș fi găsit în el un prieten. Dragă domnule, ai fost informat greșit. Nu, Sir Oliver este desigur un om de treabă, dar zgârcenia, domnule Stanley, este păcatul secolului nostru. Să spun un secret, domnule Stanley. Ce crezi că a făcut Sir Oliver pentru mine? Mai nimic. Cum?
Nu v-a trimis lingouri de aur și nu știu câte mii de lire? Da, de unde? Din când în când niște pocnitori indiene și niște papagali. Pe de altă parte, ai auzit și dumneata probabil de viața destrăbălată pe care o duce fratele meu Charles. Da. Nici nu-ți închipui câți bani m-a costat și ce n-am făcut pentru acest tânăr nenorocit. Recunosc, sunt pur și simplu de condamnat și mă simt vinovat de 2 ori, fiindcă sunt pus acum în imposibilitatea de te servi pe dumneata, așa cum îmi dictează inima, dragă domnule Stanley. Da, prefăcutul. Va să zic că nu mă puteți ajuta cu nimic? Nu, în momentul de față îmi pare rău, dar nu pot. Dar credeți-mă că ori de câte ori voi avea posibilitatea, am să vă scriu. Îmi mulțumesc, sunteți foarte amabil. Să compătimești pe cineva fără să ai puterea să-l ajuți e mai dureros decât să ceri și să fii refuzat. Atunci nu-mi rămâne decât să mă retrag. Da, domnule Stanley. Mă lași profund afectat. M-ați chemat, sir? Da, condul pe domnul. Lăsați ceremoniile, domnule. Îți doresc multă sănătate și bună dispoziție, domnule Stanley. Sunteți prea bun, milostive, domnule. Da, cu bine, domnule Stanley. Bine că a plecat. Sir, să primiți scrisoarea aceasta. De la cine fi? Sunt bine sănătos și foarte nerăbdător să-mi îmbrățișez vrednicul lepo... A venit Sir Oliver Surface. Dumnezeule, să vină tocmai acum. Un ghinion mai mare nici că se putea. Să-l părăsim o clipă pe Joseph Surface și să ne ocupăm de prietenii Lady Teazle, care, firește, nu puteau rămâne indiferenți la tot ce s-a întâmplat. Stăpâna mea, Lady Teazle, a spus că nu poate primi pe nimeni. Du-te, te rog, și spune că vrei prietena ei, doamna Calder. Da, doamnă, însă vă roagă să o iertați. Nu, mai du-te, te rog, încă o dată. Bine, doamnă, mă duc. Trebuie să fie tare nenorocită. Cum să nu mor de curiozitate? Ce păcat că nu cunosc toate amănuntele. O, dragă sor Benjamin, ai auzit, sper? Despre Lady Teazle și domnul Surface, grozavă chestie, ce să spun? Am fost uluită, pur și simplu, îmi pare așa de rău. Ei, lasă că și Sir Peter prea ridica în slăvi pe domnul Joseph Surface. Dar nu e vorba de Joseph. Lady Teazle a fost prinsă cu Charles. Dar de unde? Eroule Joseph. Da, ascultă-mă pe mine, Charles e cu pricina. Joseph l-a adus pe Sir Peter, n-a dis ca să-i surprindă. Mi-a spus cineva, care a auzit de la cineva, care... vine la desmirul. Poate că știi dânsa mai mult. Vai, dragă, cine ar fi crezut? Vezi, nu e niciodată bine să te iei după aparențe. Da, mie, să spun drept, mi s-a părut întotdeauna cam ușuratic. Ce vrei, la ani ești. Da, e drept, dar cunoști amănunte? Nu prea, însă toată lumea știe că domnul Joseph... Vezi, ți-am spus eu. Nu e adevărat. Joseph avea întâlnire cu Charles. Charles, dar nu se poate. Acum nu o să ne certăm pentru atâta lucru. Sper însă că rana lui Sir Peter nu va fi prea... Ce? Cum? Sir Peter e rănit? Dumnezeule, nu mi s-a spus. Dar nici mie. Cum? N-ați auzit nimic despre duel? Absolut nimic. E bine, aflați că s-au încăierat chiar acolo, în cameră. Domnule, a spus Sir Peter după ce i-a surprins, ești omul cel mai infam și așa bătrân cum sunt, îți cer imediat satisfacție. Apoi au început să se bată cu săbile. Cu pistoalele, nepoate, cu pistoalele. Mi s-a spus dintr-o sursă absolut sigură. Vai, domnule Crabtree, atunci totul e adevărat? Foarte adevărat, doamnă. Iar Sir Peter e grav rănit. Vai, bietul Sir Peter. Cu toate astea, Charles ar fi vrut să evite. Vedeți, v-am spus eu că e Charles. După câte îmi dau seama, unchiul meu nu e prea bine informat. Dar Sir Peter l-a acuzat de ingratitudine. Asta v-am spus eu. Ei, la naiba, nepoate, dă voie și altora să știe câte ceva. E bine, haide, spune odată ce este. Da.
O pereche de pistoale se găsea pe birou. Sir Peter l-a obligat pe Charles să ia un pistol. Au tras aproape în același timp. Glontele lui Charles a nimerit, ca să spun așa, ținta, iar cel al lui Sir Peter a nimerit într-un mic Shakespeare de bronz care s-a aflat asupra căminului. A ricoșat și, trecând prin fereastră, l-a rănit pe factorul poștal, care tocmai se apropia cu 2 scrisori din Changa de la Sir Oliver Surface. Dar trebuie să recunosc că relatarea aceasta conține amănunte mai precise decât a mea. Dar unde o fi Sir Peter? L-au dus pe targ acasă. Are toracile complet perforate. Cine e ăsta care vine? O fi doctorul. Dar ce se doctorul? Ei, doctorul, ce speranțe sunt? Nu e așa că e o rană făcută cu sabia? Cum cu sabia? Are un glont în piept, nu, doctore? Un glont în piept? Da, sigur. N-ați auzit de accidentul care a avut loc? Ce accident? Sir Peter e grav rănit. Pe naiba! Spintecat într-o coastă. Mușcat în piept. De unul Surface, Joseph Surface. Nu, de Charles. Vă rog. Va să zic că sunteți de acord că Sir Peter e grav rănit. Da, în privința asta suntem toți de acord. În cazul acesta, Sir Peter e omul cel mai imprudent din lume. Pentru că îl văd venind încoace ca și cum nu i s-ar fi întâmplat nimic. Pe legea mea, Sir Peter, ai venit la timp. Să mă ia naiba dacă am mai pomenit o vindecare așa de rapidă. Dar de ce faci una ca asta, Sir Peter? Te scoli din pat cu o împunsătură de sabie în coastă și cu un glonț în piept? Nu pricep nimic. Lăsați, Sir Peter. Ne pare bine că povestea cu duelul nu este adevărată, dar ne pare rău de celelalte nenorociri. Va să zic că știe deja tot orașul. Cu toate că de, Sir Peter, e și dumneata de vină să te însori la anii dumitale. Asta nu te privește pe dumneata. Totuși, Sir Peter era un soț atât de bun, ar fi meritat altă soartă. Te rog să nu mă compătimești dumneata. Să știi, Sir Peter, e un caz destul de obișnuit. Are dreptate, e și asta o mângâiere. Destul! Încetați odată! Cum? Plecați de aici! Ce e asta? Să părăsiți imediat casa mea! Hai, dar se poate? Bine, plecăm. Și o să avem grijă să prezentăm lucrurile cum ne pricepem mai bine. Da. Și o să spunem tuturor cu câtă înțelegere le-ați îndurat pe toate. Afară! Afară, fipe! Afară! Afară! Sunt într-adevăr imposibili. Trăim într-o lume îngrozitoare. Așa e, Sir Peter. Țin să spun că am întâlnit-o mai adineauri pe Lady Teazle. Mi-a povestit totul, părea grozav de îndurerată. M-a rugat să fac pe avocatul pe lângă dumneata. Totuși nu-i lucru ușor să fii calul de bătaie al tuturor cunoscuților. Sir Peter, niciodată nu trebuie să-ți pese de batjocura proștilor. Sunt convins că și dumneata dorești din tot sufletul să te împaci cu ea. Puțină cenușă în cap nu-i strică deloc unei femei. Asta e curată cruzime din partea dumitale, Sir Peter. Lumea o să râdă de 10 ori mai mult când o afla că ne-am împăcat. Lasă-i să râdă și răspunde la răutatea lor, arătându-le că ești fericit. Ai dreptate. Așa am să fac. Și dacă nu-mi fac iar iluzii, mai putem fi încă perechea cea mai fericită din Anglia. Atunci, dumneata te duci să o împaci pe Lady Teazle și eu o să-mi aștept nepoții aici. Trebuie să sosească din moment în moment. Da. Să vezi ce mută o să facă când mor vedea. Da. Hotărât cea mai fericită pereche din Anglia. Sir Oliver n-a venit. Mi se pare că e Joseph. Cum nici aici nu scap de dumneata? Ai început, domnule Stanley, să mă plictisești din calea afară. Îmi pare rău, dar nu pot nici o clipă să stau de vorbă cu dumneata. Domnule Joseph, am auzit că Sir Oliver, unchiul dumneavoastră, trebuie să treacă pe aici și cu toate că a fost atât de zgârcit cu dumneavoastră, vreau să văd ce poate face pentru mine. Nu o să ne întâlnim altă dată și îți promit solemn că te voi ajuta. Acum te rog, pleacă. Nu plec. Ce? Vreau să vorbesc cu Sir Oliver. Dar asta e curată neobrăzare. Bună ziua, domnilor! Dar ce s-a întâmplat? Ce caut aici, bunul meu cămătar? Frățioară, te rog să nu te atingi domnul Premium. Cum? El a fost și pe la tine? Sigur că a fost. Eu nu-mi foarte cum se cade. Joseph, nu cumva ai împrumutat și tu bani de la el? Eu? Dar ce ți-a venit? Charles, știi că trebuie să sosească Sir Oliver din clipă în clipă. Și domnul acesta... Așa e, mai bine să nu-l găsesc aici pe cămătar. Totuși, domnul Stanley nu vrea să plece. Care Stanley? Numele lui e Premium. Dar ce importanță are cum îl cheamă? Te rog, domnule Stanley, înțelege. Da, sigur. Se aud pași. Da. Trebuie să fii Sir Oliver. Haide. Te rog, domnule Premium, te rog și... Da, te rog afară. Ieși afară. Sir Oliver! Dar ce înseamnă toate astea? Nepoții tabără asupra unchiului lor de la prima întâlnire? Noroc că am venit la timp să te salvăm. Cum, Sir Oliver? Unchiul... Asta a pus capac la toate. La toate? Sir Peter, bătrânul meu prieten,
Și dumneata, Lady Teazle. Și dumneata, Maria. Da. Uitați-vă la nepotul acesta mai mare. Știți câți bani i-am trimis? Am constatat însă că e un om lipsit de bunătate, perfid și nerecunoscător. Sir Oliver, m-ar fi surprins această afirmație dacă eu însumi n-aș fi avut dovada că e un ticălos de cea mai ordinară speță. Iar dacă acest domn nu-și recunoaște vinovăția, rugați-mă pe mine să vi-l descriu. Cât despre risipitorul de colo, fratele lui... Mi-a venit rândul și mie afurisitele acelei de tablouri o să mă piardă. Sir Oliver, unchiule, pot să spun și eu o vorbă? Nu cumva vrei să te dezvinovățești, Joseph? Sunt convins că o pot face. Și dumneata, Charles? Și dumneata vrei să te dezvinovățești? Nu, unchiule. Dă mâna încoace, Charles. Uritul de deasupra canapelei face pace cu tine. Cred totuși, Sir Oliver, că în mijlocul nostru se află cineva cu care Charles ar fi și mai dornic să încheie pace. Da, știu. Și cu îngăduința Marii, dacă interpretezi bine bujorii aceia din obraj... Hei, fetiță, îi spune ce ai pe suflet. Am puține de spus. Vreau numai ca Charles să fie fericit. De aceea renunț la el în favoarea unuia care are mai multe drepturi decât mine. Maria, ce vorbe sunt astea? Inima lui Charles și a Lady Sneerwell cunosc motivele. Lady Sneerwell? Pe viața mea nu mai înțeleg nimic. Atunci poate că domnul Sneak, pe care l-am adus aici, va fi în stare să lămurească totul. Poftim înăuntru, domnule Sneak. Ce ai de spus? Dar vă cer mii de scuze. Dar țin să declar în fața dumneavoastră că Lady Sneerwell mi-a plătit ca să ticluiesc niște scrisori adresate Lady Teazle, ca din partea domnului Charles. Acum înțeleg tot. De asemenea, tot ea mi-a cerut să ticluiesc niște scrisori din partea domnului Charles, dar de asta dată către dânsa, și care, prin grija mea, au nimerit în mâinile domnișoarei Maria. Sunt atât de uluit de faptul că Lady Sneerwell a putut să-l mituiască pe domnul Snake și în felul acesta să-și bată joc de noi toți, că nu mai știu ce să spun. Totuși, ca Lady Sneerwell să nu se răzbune împotriva fratelui meu, cred că e cazul să mă duc la dânsa. Da. Omul care încearcă... Moral până la capăt. Da, Joseph, și însoară-te cu ea dacă vrei. O să vă potriviți de minune. Urez Lady Sneerwell bucurie de plină de pe urma sforărilor ei. Cred că nu mai avem nevoie nici de domnul Snack. Dar vă mulțumesc, Sir Oliver. Lady Sneerwell mi-a plătit regește pentru niște minciuni dumneavoastră, însă mi-ați oferit un preț de 2 ori mai mare ca să spun adevărul. Va să zică complot și contracomplot. Însă vreau să vă rog să nu se știe mai departe. La naiba, ți-e rușine că ai făcut și dumneata o faptă bună? Da, gândiți-vă și dumneavoastră, domnule, eu trăiesc de pe urma proastei mele reputații, nu-i așa? Dacă s-ar afla că am fost atras într-o afacere cinstită, mi-aș pierde toată clientela. E foarte bine, foarte bine. Fii pe pace. Nu vom spune nimic bun despre dumneata. Omagiile mele, doamnelor și domnilor, omagi. Bine că s-a lămurit totul. Mâine dimineață facem nunta. Îți mulțumesc, dragă unchiule. Ia ascultă, nătărăule, nu ceri mai întâi încuvințarea fetei? I-am cerut-o de mult, iar acum un minut am citit în privirea ei da. Nu ți-e rușine, Charles. Protestez, nu i-am spus niciun cuvânt. Cu cât mai puține cuvinte, cu atât mai bine. Și să trăiți fericiți împreună, așa cum avem de gând să trăim și noi. Lady Teazle cu mine. Charles, promitem că te vei îndrepta. Nu, nu făgăduiesc nimic. Ceea ce e o dovadă că am de gând să mă schimb. Alături de mine va fi de acum înainte fermecătoarea mea călăuză. Charles. Crezi oare că aș putea părăsi vreodată cărarea cea bună pe care o luminează ochii ei? Ați ascultat Școala Bârfelilor, adaptare radiofonică după piesa lui Sheridan. Distribuția a fost următoarea: Sir Peter Teazle, Alexandru Giugaru, artist al poporului; Sir Oliver Surface, George Iliescu;
Joseph Surface, Constantin Brezeanu. Charles Surface, Ion Lucian, artist emerit. Sir Benjamin, Radu Beligan, artist al poporului. Crabtree, Coti Ho-chung. Snake, Florin Scărlătescu, artist emerit. Carols, Dinu Dumitrescu. Sir Harry Bumper, Tony Buiacici. Moses, Mircea Constantinescu. Lady Teasel, Cela Dima, artistă emerită. Doamna Kendau, Aura Buzescu, artista a poporului. Lady Sneerwell, Nelly Sterian, artistă emerită. Maria, Aurelia Sorescu. Un servitor, Mircea Bașta. O servitoare, Margareta Dumitrescu. Crainicul, Tiberiu Simionescu. Regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.